Gospodăria agricolă din satul Valea Mare este una din cele mai bune întreprinderi agricole din raionul Ungheni, care are cele mai moderne tehnologii și un fond agricol de nivel european. Gospodăria este gestionată de Iurie Vrabie, președintele Asociației Producătorilor Agricoli din raioanele Ungheni, Nisporeni și Călăraș. Sunt în agricultură din 1982, mai bine de 35 de ani. Am lucrat în diferite funcții. Mai mult de 25 de ani sunt conducător a unei gospodării agricole care eu am înființat-o. La etapa actuală noi avem consolidate mai mult de 2000 de hectare de teren agricol. Cultivăm culturile agricole ca grâu, orzul, porumbul, floarea soarelui, mazărea, soia și cultivăm pe o suprafață din jur de 10 hectare legume. Înzestrată cu o bază materială bună și specialiști în materie, gospodăria obține anual roade înalte la hectar. Aceasta se numără printre cei mai mari furnizori de producție agricolă din raion. Sunt 3 culturi strategice în gospodărie, culturi de câmp, porumb, grâu, porumbul și floarea soarelui, care ocupă în jur câte 700 de hectare fiecare, 650-700. Ramura legumiculturii ocupă o jumătate de procent de toată suprafața. În 2 ani de urmă dădeam mandat și 500 de tone de tomate am ajuns că am dat. Cei mai mari furnizori aproape de toată de legumicultura. Pe lângă alte culturi agricole, gospodăria se ocupă și cu creșterea legumelor în câmp deschis pe o suprafață de 6 hectare. Legumicultura la noi este în tradiții, se cultivă de mulți ani de zile, are o istorie la noi în gospodărie. În total aici suprafața pentru legumicultură este destinată în jur de 16 hectare. În fiecare an 8 hectare sunt destinate pentru legumicultură și 8 hectare sunt destinate pentru grâu de toamnă. Deși agricultura ecologică în Republica Moldova are un potențial enorm, aceasta nu este valorificată sau explorată la un nivel înalt. Pentru a avea un produs ecologic pur, agricultorii din Valea Mare folosesc soiuri de selecție bună și tehnologii performante. Ar fi bine ramura să fie pusă la nivel, fiindcă niște lucruri bune, tomate crescute în câmp deschis, nu din serie, nu care sunt forțate cu diferiți fertilizanți. E o producție gustoasă, ecologică chiar aș spune, ca să fie febrele puse la nivel, ca să putem crește mai mult, nu numai 5 hectare, dar să avem și 15 hectare, ca să putem da mai multă producție. Pe timp de secetă, gospodăria folosește un sistem modern de irigare pentru creșterea legumelor. O prioritate majoră este râul Prut, ce se află în apropierea terenurilor agricole. Pentru irigarea legumiculturii noi folosim o sursă autonomă instalată pe malul Prutului, care ne pompează apă la suprafața dată. Irigarea se petrece prin picurare și avem o parte din legumicultură acolo, puțin, care avem o sistemă Bayer, care pe parcurs, când merge odată la asta, udăm și acolo niște fasole și harbuji și acolo. Suntem în căutarea diferitor proiecte. Am discutat și cu proiectul Compact, este un proiect american care subvenționează anume dezvoltarea sistemelor de irigație, dar până când suntem în discuții. Secretul unei culturi agricole roditoare și ecologic pure se datorează alegerii corecte a sistemului de irigare și a sursei calitative de apă. Apa care vine de la Prut vine prin filtru, se filtrează și iese apă curată, altfel este găuri, ele poate să înfunde și nu funcționează. Și fiecare furtun de asta este pe un an, pe un sezon de acum. La anul viitor nu putem folosi, trebuie să aducem altele noi. 8.000 de lei costă un hectar de legume amenajat prin picurare. Datorită experienței în domeniu, agricultorii din gospodăria dată obțin un produs de calitate solicitat de consumatori. Legumicultura este unica ramură care se poate de restabilit într-un an de zile. Noi putem să o restabilim și totodată putem să creăm 10-100 de locuri de lucru pentru oamenii de la sat. Este o ramură care mai păstrăm locurile de muncă la sat. Muncitorii satelor Buzdugana, Moreni, Valea Mare sunt implicați începând cu 1 martie la sămănatul și creșterea răsadei,
plantația legumelor în câmp, îngrijirea plantațiilor, culesul și așa mai departe. De creșterea legumelor în această gospodărie se ocupă circa 40 de angajați. Aceștia sunt mulțumiți că au un loc stabil de muncă și cresc un produs ecologic pur. Noi la moment în raionul Ungheni avem producători și mari și mici de legume. Agenții economici au găsit ieșirea din situație prin a realiza producția la piață și prin a încheia contracte cu magazinele mari care realizează producția agricolă. Dăm materia primă, adică tomatele dăm la fabrica de la Soroca, avem contract care trebuie să ne iei în jur de vreo 250-300 de tone de tomate anul acesta. Restul mai dăm și în stare proaspătă la oraș, la muncitori, necesitățile gospodăriei. Pe viitor, specialiștii gospodăriei tind să extindă suprafețele de legume, să aplice noi tehnologii și proiecte pentru a crește o producție de calitate.